Keep goes anywhere. Compania și la Oreste îl trimit în mormânt, săracu, să vadă. Nu poți! E prins! Pe el stă mașină, n-ai cum! Hai că Gabi te trage în sus! Asta e animalul mare. Mare. Lungă. Mai! Lucian! Dai! Începe să dai că dă sfânt! Dai! Încă o dată! Hai! Da, dă-i șufa mai scurtă, mă, n-avem. Hop, că o încalți. Lucian! Dai! Lasă-o! Nu scaută numai cu troliu. Dar de ce nu întorci? Și eu zic la fel. Numai troliu. Nu e Numai cu troliu. Sau o altă mașină să o tragă cu fața. Dai! Lasă-o! Lasă-o, nu mai chin, lasă-o, tot așa! Poate să învârte la relantiu așa. Lasă geamul! Dai acum, dai! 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 Încă nu! Dai, Luci! Încă nu! Acum! Dai! În dreapta roata, ia invers puțin dacă poți. Luci! Hai că încă de 2 ori și asta. Nu, agață, nu. Hai, Luci! Îi dai numai când trage, că faci șanță, atât. Dai! Hai tare cu Mazda un pic. Se zboare punctul. Luci! Numai când trage, atunci. Hai. Dai! Las că e bun. Băi, stăm așa, stai așa. Dai! Asta e Luci! Încă puțin și o faci lumânare. Ai grijă la fond. Nu pe ala! Haideți încă unul, mai greu! Dă în față invers să vireze. Hai bă, noi filmăm, hai!